Hei prieteni, eu sunt Laura și astăzi o să facem o nouă transformare și de data asta este vorba despre acest antistres. Imediat revenim la el, dar totuși dacă încă nu te-ai abonat la canalul meu de YouTube, eu te rog să faci asta chiar acum. Poți apeși pe clopoțel pentru a fi notificat de fiecare dată când postez un clip nou și de asemenea, dacă vrei desigur, poți să mă susții și pe contul de Instagram care va fi aici pe ecran și jos în descriere. Iar noi să trecem la acțiune. Cum ziceam, astăzi o să transform acest antistres și din câte vedeți, sau poate deja v-ați dat seama, el este foarte vechi și deja într-o stare foarte nașpa. Nu mai pot să-l folosesc pe post de antistres pentru că se simte ciudat. El e de pe vremea când abia au apărut antistresurile, cred că e primul antistres pe care l-am cumpărat vreodată și de aia deja evident în timp a devenit mai nașpa. Tocmai de aia am hotărât să fac mai bine din el un slime calitativ de casă decât să-l păstrez în această formă de antistres. Pentru început, desigur, am pregătit aici un bol foarte drăguț, foarte colorat și acum va trebui să tai acest antistres. Cred că mai întâi o să tai această plasă ca să pot să scot doar mingiuța. Așa. Hai că am reușit. Plasa o dăm la o parte. Aoleu, trebuie să vărs ce am în recipient. Așa, că am din nou recipientul curat, putem să trecem la tăierea antistresului. Uitați-vă cât de ciudat e fără acea plasă, arată într-un mod foarte dubioșel, ca o biluță roz, fără niciun efect anume. Hai să îl tăiem. Doamne, îmi place să tai antistresuri. Chiar este foarte relaxant. Hai să scoatem ce avea aici. Uitați, eu am scos tot ce era în această biluță, am întors-o și pe dos, o dăm la o parte. Iar asta era ceea ce a fost în antistres. O mâzgă foarte ciudată, foarte dubioșică la atingere, care cu siguranță nu este slime, uitați-vă, se rupe. Este ceva, dar numai slime nu e. Îl punem aici în recipient. Iar pentru a-i schimba structura și a-l face mai ușor pentru procesul de transformare în slime, o să adaug puțină pastă de dinți, atât, în speranța că o să reușesc cumva să dezactivez un pic mâzga asta. Hai să încorporăm pasta de dinți și să încercăm să amestecăm. Deci, prieteni, am reușit să dezactivez nițel mâzga asta și ador genul ăsta de clipuri pentru că ne arată că din jucăriile vechi putem să facem unele noi, foarte drăguțe, printr-un proces de transformare, nu de aruncare la gunoi. Următorul pas pe care vreau să-l fac este să adaug puțin lipici pe care din timp l-am dizolvat cu puțină apă. Lingura mea! Doamne, m-am simțit ca în Titanic. Atât ajungem. Iar acum hai să amestecăm puțin. Iar la toată această substanță care încă arată dubios, vreau să adaug și puțin lipici transparent, în speranța că o să ne ajute cumva. Iar acum un pas foarte important e să amestecăm bine de tot toate substanțele de aici, înainte de a trece la pasul următor. Momentan doar a slime nu arată chestia asta, dar eu sper să reușesc totuși să fac un slime astăzi. Acum, dragii mei, o să adăugăm aici activatorul. Eu folosesc glicerină boraxată. Să amestecăm un pic. Încep să observ primele schimbări. Această chestie începe încetul cu încetul să se activeze, ceea ce este super. Mai amestec puțin, după care va trebui să vâr mâna în această chestiuță, care din câte vedeți deja a devenit foarte viscoasă. Uitați-vă, amestec foarte repede și cred că am reușit să îl activez.
Super! Și nici n-a trebuit să vâr mâinile aici. Din câte vedeți, acel antistres care era mâzgaia galbenă s-a dizolvat complet în apă și lipici, datorită și pastei de dinți, desigur, și am reușit să obținem o chestie care acum cu siguranță seamănă cu un slime. Pentru că slime-ul meu s-a primit destul de lichid încă, vreau să-i adaug o bucată de clay pentru a-l face un pic mai tare, desigur. Și acum o să-mi fac curaj să amestec cu mâna, cumva. Ok, prieteni, după ce am încorporat prima bucată de clay, am observat că slime-ul meu încă este foarte, foarte lichid. De-aia o să îi mai adaug o bucată de clay, în speranța că o să reușesc cumva să salvez această situație. Adăugăm și imediat încorporăm. Ok, prieteni, situația într-adevăr a devenit ceva mai bună, sunt mulțumită, dar mi se pare că încă nu este destul de solid. Uitați-vă, vedeți? Chestia asta încă este destul de lichidă. Acum o să adaug în slime-ul meu acest tip de clay cu biluțe. Tocmai 3 bucăți, pentru că am nevoie ca structura slime-ului meu să fie mult mai solidă. Ok, prieteni, în sfârșit am reușit să ajung la structura de slime pe care mi-am dorit-o, în care slime-ul meu nu mai este foarte, foarte lichid și în același timp nu este supraactivat. Este exact cum voiam eu să fie. Acum o să-i adaug puțină spumă de ras. Și o să o încorporez. Doar uitați-vă, prieteni, ce structură mișto de slime am obținut. Doamne, îmi place extrem de mult și acum vreau să-i mai adaug câteva chestii, cum ar fi niște sclipici auriu. Să îl încorporăm. Și, prieteni, slime-ul nostru este gata! Uitați-vă doar cât de bine se întinde și cât de frumos curge în jos. Are o structură superbă care îmi place extrem de mult și haideți să ne amintim cum arăta slime-ul nostru la început. Mă rog, la început el nu era slime, era un antistres. Iar acum, prieteni, uitați-vă ce frumusețe am obținut. Este foarte plăcut la atingere, îmi place extrem de mult să mă joc cu el. Hai să vedem dacă lasă imprimeuri de degete. Din câte vedeți, lasă și mie îmi place extrem, extrem de mult. Dacă v-a plăcut și vouă acest videoclip, nu uitați să îl apreciați cu un like. Eu am fost Laura și ne revedem în videoclipul următor. Pa!